Ceea ce am spus oamenilor atunci când am asumat candidaturile pentru primăria municipiului Botoșani, respectiv Consiliul, președinte al Consiliului Județean, și s-a referit la învățământul superior de la Botoșani. A făcut parte din campania noastră electorală și s-a intitulat Student la Botoșani. Iată una dintre promisiunile pe care le-am făcut, se concretizează pentru că am primit o adresă de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza, cea mai veche universitate din țară, din punctul meu de vedere, cea mai prestigioasă universitate românească, prin care mi se transmite că au fost acreditate specialitățile la care am făcut referire și cu alte ocazii. Deci, în toamnă, vom avea înscrieri la Botoșani pentru învățământ superior la Universitatea Alexandru Ioan Cuza. Specializările se referă la următoarele aspecte. Finanțe bănci, studii universitare de licență, învățământ la distanță, 25 de locuri, cu taxă, administrație publică, studii universitare de licență, învățământ la distanță, 25 de locuri, cu taxă, retorica discursului științific, literar, jurnalistic, publicitar și electoral, studii universitare de master, învățământ cu frecvență, 9 locuri la buget și 16 locuri cu taxă, drept privat, studii universitare de master, învățământ cu frecvență, 10 locuri la buget, 15 locuri cu taxă. Aceste specializări au fost acreditate de Agenția Română de Asigurare a Calității în Învățământul Superior, iar două din ele, asistență socială și relații publice și publicitate, sunt în curs de acreditare. Dacă vor veni documentele la universitate în ceea ce privește acreditarea și acestor două specializări, vom putea avea înscrieri la Botoșani și pentru acestea. Cu alte cuvinte, anul universitar 2021-2022 va începe și la Botoșani, odată cu înscrierea botoșenilor de orice vârstă la aceste studii universitare, care vor avea loc, așa cum a spus, la Colegiul Național Atelaurian. Sunt foarte încântat că una dintre promisiunile noastre electorale s-a concretizat și se materializează la aproximativ 6-7 luni de la preluarea mandatului. Doamna președinte,